ne iubește Dumnezeu. Și cât de multe daruri ne-a făcut El. Și ne face necontenit. Să-i mulțumim Domnului Dumnezeului nostru. Să-i mulțumim pentru că El a voit să ne facă să fim fiii Săi. Să ne bucurăm de darurile Sale. Să avem în noi chipul și asemănarea Sa. Să-i mulțumim pentru că El ne-a trimis pe Fiul Său în lume, care să rămână cu noi și să ne transforme în fii ca și El al Părintelui Cer. Ca să-i mulțumim Domnului astăzi într-un cât deosebit pentru Fecioara Maria, Los Carmele, cum spun părinții și surorile carmelitane. Floarea Carmelului, Maica Sfântă, în care este o protejare a întregii familii carmelitane. Îi mulțumim pentru că El ne-a dăruit-o ca și model și o protejare. Să-i mulțumim Domnului pentru faptul că El însuși vine în casele noastre, vine să ne viziteze, vine să rămână cu noi, vine să locuiască cu noi. Am ascultat astăzi Evanghelia pe care eu am cerut să fie proclamată pentru a ști că El alege să vină la noi. Cum a intrat în casa Martei și a Mariei și cum s-a bucurat